Salut și bine ați venit pe canalul meu NSE și astăzi am pregătit un videoclip foarte fain. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe, hai să strângem și noi măcar 7 like-uri, 7 abonați noi dacă se poate. Da. Nu uitați că am făcut și un cod de Instagram, merge și dați și mie urmăriți și pe mine pe Instagram. Că da. Da. O să vă las cu videoclipul. Pa, pa, eu am fost Sebi. Pa, pa.